cuvinte smulse din cuget. Prima poezie se intitulează Trecutul viitorului și are ca scop definirea trecutului în prezentul viitorului. Și începe așa: lacrimile scaldă râm, calde în gând, cad în rând și viața trece. Te complaci fără plăcere într-un vis fără durere și ce doare. Visele sunt trecătoare ca și hunii, în urmă mai rămân urlând doar lupii. Cu o mie de dorințe, cu o mie de răni stinse, focul arde. Un ADN din ADN, conștiința trece, te complaci fără plăcere într-un vis fără durere și ce doare. Viața în flăcări, un vis aprins cu dorul stins, te las rece, când în lume lași în urmă numai cel. A doua poezie se numește Rămas nocturn. Privește stelele, ascultă glasul nopții și îmbrățișează necuprinsul cerului. Învălește cu puful norilor și trezește cu sărutul dimineții. Eu nu voi mai fi cu tine. Deși autoportretul meu se intitulează Sunt zeu, creat de zei prin foc și fulger, menit să cugeți și să rumec orice când în rinde tunet. Microcosmos mi-e conștiința, generându-mi realitatea, universul mi-e mintea, iar infinitul jumătatea.